Salutare lume și bine ați venit la un nou episod de tutoriale, da, al doilea episod din ziua de azi. Da, încă mai am chestiile de anul trecută. Am schimbat textul pentru să fie diversitate. Da, în episodul de astăzi vă voi arăta butonul, leverul, maneta fără rost. Te duci undeva și vezi pur și simplu o manetă. Te zici, oare ce o putea face? Și o apeși. Bagi joc de mine, de ce nu funcționează chestia asta? Da, mecanismul este foarte simplu. Este numai un piston, un bloc și un lever pe el. Când apăsați pe lever, pistonul împinge blocul și distrugge leverul. Vă voi arăta aici simplu. Piston, bloc care se potrivește și lever și merge normal. Acesta a fost un episod foarte scurt pentru că n-am prea ce să arăt la chestia asta. M-aș gândi să fac episoade cu facecam, dacă doriți, se poate, nu știu, cum ziceți voi. Dar atât a fost și cu acest episod, sper că v-a plăcut, mulțumesc pentru atenția acordată, dați like, comment, share, subscribe și chiar ne ajută like-urile, mai ales că suntem la început, promovare, chestii, distribuiți cât puteți de mult. Ne vedem data viitoare, ciao!